Fondată în 1994, compania noastră a sărbătorit anul trecut 30 de ani de activitate. O afacere de familie construită cu pasiune și dedicare, ajunsă acum la a doua generație. 3 decenii de evoluție, tradiție și inovație, pentru a oferi excelență zi de zi. Descoperiți cele 5 game de produse create pentru a transforma amintirile în adevărate opere de artă. Gama Simplis, eleganță și simplitate. Gama Fotocarte, pentru povești vizuale memorabile. Gama Premium, calitate superioară, în 3 variante distincte. Gama Deluxe, rafinament la superlativ. Album LCD tactil, tehnologie și emoție într-un format inovator. Materiale de excepție. Printuri foto de înaltă calitate, pe hârtie Fuji sau Kodak. Disponibile pe hârtie lustre, mată, glossy, metalică, raster sau velvet. Cartoane plastificate care mențin perfect aliniate colajele foto. Personalizare completă. Fiecare album poate fi adaptat dorințelor tale: culoarea, textura, imitația de piele, cusături personalizate, copertă plină cu print UV sau chiar cu fotografie. Totul devine mai simplu cu editorul nostru online. Personalizează fiecare detaliu: coperta, colajele și cutia albumului, direct pe site. Rapid și intuitiv editezi cu ușurință, fără software complicat. Mereu actualizat, îmbunătățim constant editoarele, în funcție de nevoile fotografilor. Creează, personalizează și comandă simplu, rapid și fără efort. O nouă dimensiune a amintirilor, albumele cu ecran LCD tactil, imagini vibrante și navigare intuitivă. Redescoperă emoțiile într-un format inovator. Dă viața amintirilor cu noua aplicație de realitate augmentată. Transformă fotografiile în momente interactive. Aplicația creează o legătură video între imaginile din album și clipurile tale preferate. Simplu și magic. Privește albumul prin aplicație și vizionează videoclipurile exact în locul fotografiilor. Cum funcționează? La fiecare comandă cu realitate augmentată, primești un cod QR sau cod text. Scanează, încarcă fișierele și dă viața amintirilor. Fotografiile nu au fost niciodată atât de vii. 30 de ani de inovație, tradiție și excelență. Descoperă albumele noastre și creează amintiri care durează o viață.